Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în fecioară. Încep cu partea de tranzite astrologice, iar mai apoi vedem ce ne spune energia în cărțile de oracol, în cele de tarot, dar și în talismane. Vă mulțumesc pentru vizionare și, nu în ultimul rând, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Luna octombrie este o lună specială, de inițiere, și se va derula precum urmează din punct de vedere astrologic. Mercur, care guvernează semnul vostru, va intra în Scorpion și își va începe tranzitul prin casa a treia. Aici vorbim despre comunitate, despre studii, despre călătorii pe distanțe scurte, despre drumuri pe care le puteți face în această lună, tranzacții comerciale, comunicare la nivel general cu familia extinsă, comunicare la nivel general în comunitatea voastră, cu ai voștri vecini, mentalitatea. Mercur cu asta se ocupă, deși este casa Gemenilor, aceeași influență o va avea și pentru voi în luna octombrie. Iar Scorpionul este un semn puternic al regenerării și al transformării. Iar voi pe parcursul acestei luni aveți un bun prilej, o ocazie deosebită să eliminați din mentalitatea voastră acele obiceiuri nesănătoase pe care poate le-ați dobândit și de care nu sunteți conștienți. Este un foarte bun prilej să armonizați relația cu familia extinsă. Este un foarte bun prilej să mergeți undeva într-o călătorie pe distanță scurtă, la recuperare, tot ceea ce implică vindecarea voastră. Este un foarte bun prilej să deveniți profunzi și să vă faceți un plan extraordinar de bun pentru viitor. În acest sens ne ajută și luna plină din Berbec, care se produce în aceea zi, care vă activează casa a opta. Aici vorbim despre venituri pasive, banii partenerului, resursele împărțite cu ceilalți, taxe, impozite, credite, datorii, asigurări. Intimitatea este o casă foarte psihologică și karmică de asemenea, care poate scoate la suprafață niște frici. În acest sens, această lună plină aduce o concluzie sau posibilitatea să corectăm ceva. În semnul temerar al Berbecului, care ne invită să avem curaj. Curajul să începem ceva sau să facem o schimbare, mai ales dacă activitatea profesională în acest moment o cere. Pentru că pentru voi în această lună va fi de maximă importanță această axă, casa a doua și a opta sau casa banilor. Câștigați de voi prin muncă directă sau prin ceilalți. Asta înseamnă un plan mai bun la nivel financiar, eliberarea de niște constrângeri financiare, tocmai pentru că nevoia o cere. Să aveți curaj să începeți niște lucruri noi care vă pot ajuta în viitor să aveți acea senzație de stabilitate atât emoțională cât și financiară. Și pentru că vorbeam despre casa a doua și banii din munca voastră proprie, Venus, zeița frumuseții, care este guvernatoarea casei a doua, își începe tranzitul prin balanță, alt semn pe care îl guvernează, în această casă a doua. Și aici vorbim despre banii din munca voastră, despre stima de sine, despre modul în care apreciați voi lucrurile, pe ce puneți preț. Venus în balanță vă dă oportunitatea să negociați, să renegociați. Se pot armoniza puțin lucrurile, câștigurile voastre în această lună vor fi echilibrate, poate chiar vor crește puțin, tocmai pentru că mica benefică Venus vă susține în acest sens. Poate fi și o relație de iubire, poate fi și o perioadă în care sunteți apreciați de cei din jurul vostru sau câștigați mai mult pentru că vi se datorează niște bani din trecut. Pluto își rea mersul direct în Vărsător, pentru voi activează casa a șasea, unde regăsim rutina, sănătatea, animalele de companie, mediul de la locul de muncă, toate acele aspecte care implică sfatul unui mentor, sfaturile unor oameni avizați în domeniile voastre de interes și echilibrul dintre viața profesională și cea personală. Pluto este guvernatorul Scorpionului, unde în acest moment se regăsește Mercur, iar pentru voi va recepționa foarte bine tot ceea ce se petrece la nivel de gânduri. Gânduri să-mi schimb rutina, să fiu mai echilibrat, să mă detașez puțin de stresul cotidian și să pun mai mult preț pe mine, pentru că voi sunteți principala resursă în această viață, voi sunteți asul din mâneca voastră. Pluton în Vărsător vă poate aduce liniște la locul de muncă, vă poate aduce un echilibru, acolo unde anterior au existat nedreptăți, să spunem, sau unde au existat fel și fel de mici tensiuni în colectivul de la locul de muncă, acestea se pot acum
calma. Vărsătorul vine cu inovație și pentru voi această lună spune în felul următor: și dacă lucrurile nu mai merg precum mergeau anterior, voi tot veți găsi o modalitate să vă descurcați. Așadar, nu vă temeți, mai ales la nivel financiar, în acest sens. Pentru alții dintre voi s-ar putea să atingă reflectorul pe zona de sănătate pe care ar fi indicat să nu o neglijați. Apoi avem o lună nouă în balanță, tot pe casa a doua, tot în legătură cu banii câștigați prin munca voastră proprie și stima de sine. Poate fi o idee genială prin care voi și colegii de la locul de muncă să puneți pe picioare, acum să spunem, o mică afacere. Poate unora dintre voi vă vin idei pe care anterior nu le aveați sau prindeți curajul să începeți să faceți niște lucruri la care anterior doar vă gândeați. O lună nouă în balanță pe casa a doua vă dă curaj, vă dă încredere că lucrurile se așează, acea încredere oarbă că de la zi la zi reușiți să faceți niște lucruri. Pot fi niște negocieri sau renegocieri de contracte, mai ales pe zona contractului de muncă, sau poate fi vorba despre închiriere, despre o schimbare de cartier, de domiciliu, iar asta va aduce vouă o liniște. O deosebită atenție ar trebui să avem pe parcursul acestei luni în ceea ce îl privește pe Neptun, care, în perioada de retrogradare acum, intră din nou în semnul Peștilor pe casa a 7-a. Casa relațiilor, casa celorlalți, casa partenerului de viață, aici găsim și prietenii noștri cei mai buni, clienții sau partenerul de afaceri. Este o casă a afacerilor. Iar Neptun acum retrogradare în Pești parcă vă îndeamnă să nu vă mai amestecați. Neptun este guvernatorul Peștilor, el are o conotație puternică spirituală, dar de asemenea este și un indiciu puternic asupra iluziilor sau asupra mirajului. Iar Peștii sunt semnul spiritualității, dar sunt și semnul sănătății, sunt și semnul care ne vorbește despre izolare, dar și despre amestecare, ceva fără limite. Poate fi vorba, pe de o parte, despre acea încredere că puteți atinge, metaforic vorbind, cerul cu mâna, sau poate fi vorba despre o reconfigurare de traseu. Dacă ceva nu mai funcționează în viața voastră, mergeți în altă direcție, pentru că nu faceți altceva decât să tot umflați același colac spart pentru salvare. Aveți nevoie de noutate și această lună vă ajută să ancorați noutate în viața voastră. Soarele intră în Scorpion, pe zona casei a 3-a, unde îl avem pe Mercur. Asta înseamnă în felul următor: activitate, sunt pe drumuri, fac lucruri cu sens. Uite, pot să spun acum anumite lucruri pe care anterior mă temeam să le spun, sau pot discuta despre acele subiecte tabu care ne stăteau pe buze, care sunt de interes pentru toată lumea, dar ne temem să le expunem. Poate fi o lună în care, așa cum am spus, să faceți niște călătorii terapeutice, să vă îngrijiți de sănătatea voastră sau deveniți voi foarte profunzi. Vă gândiți la anumite aspecte ale vieții la care anterior nu vă gândeați. Și nu în ultimul rând, spre sfârșit de lună, Mercur, guvernatorul vostru, mai face un pas, intră în Săgetător și activează casa a 4-a. Aici vorbim despre casa voastră, spațiul locativ, părinții, trecutul, familia. Săgetătorul este imaginea de ansamblu. Încercați să nu vă lăsați copleșiți în această lună în ceea ce privește planurile de viitor. Mai degrabă să luați fiecare zi așa cum este ea și să faceți din aproape în aproape un plan. Să vă calculați pașii, dar și riscurile pe care vi le asumați, pentru că Mercur în Săgetător vă poate duce departe. În sensul în care ar trebui să fie implicată întreaga familie în planurile de viitor pe care vi le faceți. Unora dintre voi s-ar putea să vă vină idei despre relocare sau despre vânzare, cumpărare de casă, închirierea unui spațiu de unde să lucrați, tot felul de lucruri care pentru unii pot însemna transportul, iar pentru alții poate însemna întoarcerea la niște studii, să vă apucați să învățați de acasă, din confortul casei voastre, niște lucruri care să vă susțină în viitor. O lună de tranziție pentru toată lumea și uite, s-a întors această carte. Voi sunteți puțin grăbiți, sunteți puși pe treabă, foarte multă acțiune, semnele cardinale. Puteți fi atenți, vigilenți, conștienți în perioada evenimentului de lună plină,
din berbec, care are loc pe casa a 8-a, pentru că s-ar putea să aveți acea senzație de tensiune interioară în ceea ce privește datoriile, cheltuielile, banii partenerului, asigurări de tot felul, reparații, revizii și așa mai departe. Însă aveți aici și un rege de monede. Aveți arhetipul Capricornului care vă ajută să gestionați toate acele lucruri, să le aduceți în lumină, dar trebuie să reevaluați ceva, trebuie să reconsiderați ceva. Fie cheltuielile, fie modalitatea în care abordați voi anumite situații. Avem și numărul 20 care indică activitate socială, iar aici această carte ne spune o rețea mai mare, să începeți să faceți niște lucruri, fie în comunitatea voastră, fie să vă creați o comunitate, fie să vă sprijiniți reciproc cu familia extinsă sau să începeți niște studii, să comunicați, să vă înscrieți la niște seminarii, la niște webinarii, la niște lecții, cursuri de tot felul, dar nișate, care să aibă legătură cu domeniul vostru de activitate, mai ales pe zona profesională. Faimă, expansiune în centrul atenției, puteți fi foarte solicitați pe parcursul acestei luni, în măsura în care aveți un talent unic sau pentru ceea ce știți voi să faceți cel mai bine. Vestea bună este faptul că puteți monetiza talentul vostru sau puteți să faceți chestii, lucruri care vă pot aduce bani în plus. Sau poate să transformați o pasiune pe care o aveți acum, un hobby, în ceva real, într-un stil de viață, într-un loc de muncă. Să vedem. Avem 6 de spade, 9 de spade, regele de monede, regele de spade. Foarte interesantă luna pentru voi, în sensul în care, așa cum am intuit, ar putea ca unii dintre voi să fiți un pic stresați pentru această zonă financiară, acolo unde să spunem că și ceilalți sau și familia voastră depinde de voi. Poate voi sunteți singurul om din familia voastră care lucrează și întreg bugetul vostru depinde doar de voi. Luna octombrie spune în felul următor: nu îți face griji pentru că te descurci. Pentru unii dintre voi s-ar putea să fie util să discutați cu partenerul vostru de viață și să vă puneți de acord pentru a merge în aceeași direcție, pentru a fi aliniat în ceea ce privește bugetul vostru, iar pentru alții dintre voi energia acestei luni recomandă să nu vă mai stresați atât de mult, pentru că orice s-ar întâmpla, voi vă veți descurca. Aici energia ne confirmă ceea ce deja am spus, și anume faptul că trebuie să gândiți limpede, faceți un plan, dar pe care să îl puneți în aplicare mai degrabă din aproape în aproape. Se poate clarifica ceva de la locul de muncă, acolo unde s-ar putea ca unii dintre voi să fie nevoie în această lună să vă spuneți oful, să îl spuneți cu sinceritate și să aveți curaj să transmiteți, fie colegilor, fie superiorilor de acolo, ceea ce vă apasă de fapt. Pentru alții dintre voi poate fi o promovare, pentru alții dintre voi pot fi niște cursuri care cu siguranță își vor întoarce investiția în foarte scurt timp de acum înainte, pentru că această idee care vă poate veni, să știți că are un impact în viitor. Poate fi vorba despre tehnologie, poate fi vorba despre o reconversie profesională, despre o schimbare de profesie, practic. La nivel de relații, este o lună în care să știți că unii dintre voi nu veți mai avea atât de multă bătaie de cap, poate se reglează ceva ce implică o critică, acolo unde să spunem că poate unii dintre voi aveți parte de abuz sau cineva încearcă într-una să controleze desnodământul, aveți de-a face cu niște oameni care se comportă ușor obsesiv-compulsiv și vor ca lucrurile să se întâmple doar așa cum ei le văd. Aceste lucruri care implică mentalitatea proprie, mentalitatea familiei, se pot discuta pentru a fi armonizate, echilibrate în această lună. La nivel de sănătate, atenție la tot ceea ce are legătură cu bolile cardiovasculare, cu tot ceea ce implică afecțiune ale sistemului respirator și oboseală. S-au întors aici 7 de spade, o teamă de viitor, în timp ce energia vă spune să nu vă temeți, pentru că veți reuși din aproape în aproape să faceți niște lucruri, dar pentru unii dintre voi este necesară o schimbare, pentru că ceea ce poate faceți acum, în acest moment, nu vă mai ajută în viitor și nu vă mai susține. Ceva a ajuns
la un capăt de drum. Ceva necesită o încheiere, o rectificare sau o concluzie, o reconfigurare, o evaluare. Fie că vorbim despre relație, fie că vorbim despre locul de muncă sau despre un gând, o atitudine pe care o aveți, fie că vorbim despre zona aceasta financiară unde voi faceți anumite lucruri, însă lucrurile acelea nu mai produc financiar suma necesară pentru ca voi să vă întrețineți. Pentru alții dintre voi este vorba despre a nu mai compromite ceva, a face ceva, a ieși din zona de confort, pentru că aici sunteți într-o zonă de confort, dar asta înseamnă autosabotaj. Las lucrurile să mi se întâmple și apoi sunt nemulțumit de ceea ce mi s-a întâmplat. Iar energia vă spune să încercați să faceți ceea ce vă doriți, să încercați să preluați controlul asupra propriei vieți, pentru că puteți reuși să ieșiți dintr-un impas sau să rezolvați o situație complexă, oricât de complicat ar părea. Pajul de cupe. Poate fi vorba despre o lună în care, să spunem că în familia voastră, în legătură cu ai voștri copii, au existat niște tensiuni sau pot apărea niște tensiuni, dar pe care veți reuși să le gestionați cu succes. Poate fi vorba despre însănătoșirea cuiva drag în contextul în care v-ați confruntat cu așa evenimente în viața voastră. Este și o lună în care unii dintre voi vă puteți întoarce la niște studii sau puteți începe să aveți parte de o viață socială mai activă pentru a cunoaște pe cineva, sau o perioadă în care se poate încheia un conflict cu cineva. Trebuie luată o acțiune. Acționați și nu veți regreta. Pluton în Vărsător. Ceva în rutina voastră ce nu a funcționat bine până acum se poate rezolva. Însă este nevoie de voi, de voință, de putere și de dorința de a schimba lucrurile. Aici ceva se schimbă. Este exact ca în acea situație când folosim următoarea zicală, de la spital la bal. Ceva se îmbunătățește, ceva se poate transforma, ceva își poate reveni. 7 de monede. Pentru alții dintre voi este neapărat să schimbați anumite lucruri așa cum am specificat. Pentru că ceea ce trăiți, ceea ce experimentați acum a atins un apogeu. Pentru alții dintre voi este vorba despre o investiție, să vă interesați, să vă documentați mai mult în legătură cu banii pe care doriți să investiți în anumite lucruri sau să vă actualizați în legătură cu o investiție pe care deja ați făcut-o. Poate unii dintre voi aveți o afacere și afacerea în felul în care a fost construită anterior nu mai funcționează și trebuie să faceți ceva în plus. 3 de bâte. Tot răul spre bine, șanse noi la orizont, posibilitatea să rezolvați absolut tot ceea ce vă apasă și vă stresează în această lună. Pentru alții dintre voi poate fi căsnicia care are nevoie de un pic de atenție pentru că sunteți prea prinși în rutina voastră, poate unii dintre voi vă vedeți prea puțin sau rutina pur și simplu va capta toată atenția și este nevoie să plecați împreună undeva sau să vă apropiați, să discutați mai mult. Se aude cățelușa mea în fundal pentru că l-avem pe Pluton, uite, în Vărsător, în casa animalelor de companie. Afecțiune. O lună în care lucrurile își pot reveni, în care poți fi sprijinit de partenerul de viață, de familie extinsă, de vecini, de prieteni foarte buni, de comunitatea ta. Este și o lună în care se rezolvă niște lucruri la nivel financiar și vă puteți simți mult mai bine ca anterior. Aveți nevoie de o voință de fier să schimbați niște lucruri. Și uite de curaj. Avem aici Cimbru, numărul 13, arcana moartea și balanța. Se poate rezolva un conflict prin purificare, prin eliminare. Pentru unii dintre voi a venit timpul să tăiați ceva, să încheiați ceva și fiecare dintre voi va ști despre ce este vorba, mai ales dacă sunteți stresați de achitarea unor datorii. Veți găsi o cale, fie să le eșalonați, fie să faceți niște lucruri pentru a remedia acea situație, fie este vorba despre o relație care necesită atenția voastră și trebuie discutat neapărat ce se întâmplă acolo, tocmai pentru a evita acest stres, acest autosabotaj, pentru că nu sunteți obligați să faceți nimic.
Este doar vorba despre propria voastră voință și dorință. Să vedem ce ne spun și talismanele. Unii dintre voi, în cazul în care sunteți stresați, pentru că nu puteți ajunge undeva anume, nu vă temeți, veți mai avea o șansă. Să te bucuri de lucrurile mărunte, să o iei din aproape în aproape, de la zi la zi. Uite, niște vești bune care îți bucură sufletul, simți că ai încredere. Pentru alții dintre voi este vorba despre acceptarea unor lucruri care au ajuns la o finalitate. Atât se poate. O situație, atât se poate. Ați ajuns într-un punct culminant. Aici vorbim despre iubirea dintre părinți și copii. Poate fi vorba despre sprijin, despre niște planuri care implică familia, despre o moștenire inclusiv pentru unii dintre voi, sau despre faptul că veți avea suport și sprijin din partea familiei în anumite privințe. O lună cu binecuvântări, o lună care vă ajută să vă relaxați și să faceți cam tot ceea ce vă propuneți, dar asta doar în momentul în care voi activați acest potențial prin acțiune. Un prieten foarte bun, dacă cineva ți-a întors spatele, lasă-l să plece. Pe de altă parte, sprijin din partea cuiva. Pentru alții dintre voi, dacă aveți animale de companie, au nevoie de afecțiune, poate unii dintre voi veți merge cu ele la veterinar, sau poate fi vorba despre faptul că îți creezi acum niște oportunități și te poți baza pe niște oameni sinceri, care gândesc ca tine. Soarele, iese soarele, vedeți? În 3 de bâte așteptăm soarele și soarele iese, te bucuri, se întâmplă niște lucruri care te ajută, unii dintre voi absolviți ceva sau vă puteți înscrie la niște cursuri, rezolvați niște chestiuni legale, niște chestiuni administrative, ceva ce implică acte și cântați de bucurie, se relaxează situația. Aveți nevoie de minte limpede pe parcursul acestei luni, uite din nou litera M, numărul 13, disonanță, discordie, dar și empatie. Cineva vă poate ajuta. Cereți ajutorul pentru că îl veți primi. Nu vă încăpățânați. Tu ești raza mea de soare. Iese soarele pentru voi. Uite, relația cu ai voștri copii se poate îmbunătăți sau poate ai voștri copii au nevoie în acest moment de mai multă afecțiune și timp. Să petreceți timp cu ei. Pași mici, precum îi fac copiii. Încredere că lucrurile se rezolvă, progres. Unii dintre voi aveți parte de un progres, fie că vorbim despre sănătate, fie că vorbim despre planul financiar sau în relație. Iar aici avem inițialele D, D și Z. O chestiune care implică întreaga familie se poate mișca, dar aveți nevoie de întreaga familie implicată în ceva din ce vreți voi să faceți acum. Sau poate fi vorba despre faptul că în sfârșit vă întemeiați o familie și acest lucru este posibil. Atenție la amețeală, vedeți? Pentru că s-ar putea ca unii dintre voi să vă simțiți amețiți, tocmai pentru că nu vi se oxigenează suficient de mult creierul. O doză. Lucrurile se rezolvă din aproape în aproape. Puteți depăși o situație, calculând pașii. Zilele de duminică pentru voi s-ar putea să fie importante în această perioadă. La temperatură, corpul ne transmite ceva și atunci când învățăm să îl ascultăm, se poate regenera, se poate vindeca mai repede. Un final de ciclu care aduce de la sine și un nou început. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să fiți bine, sănătoși și iubiți oriunde v-ați afla și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!